Astăzi vom afla ce s-ar fi întâmplat dacă Megalodon s-ar fi bătut cu Mosasaurus. Eu zic că Megalodon câștigă, fraților. În colțul stâng, Megalodon! Deci, fraților, videoclipul ăsta se numește What if Megalodon met a Gen Sea Monster. Și, practic, fraților, băieții ăștia o să ne arate ce s-ar fi întâmplat dacă Megalodon s-ar fi bătut cu Mosasaurus. Cine ar fi câștigat? Eu zic că Megalodon. Ia uitați-vă. Este cel mai șmecher rechin. Și poate să mănânce o barcă cu pur și simplu toate deschide gura. Și aia a fost. Dar dacă se bate cu Mosasaurus, care a existat acum 80 de milioane de ani. Frățării cam bătrân, dar hai să zicem că acceptăm. Ceva dinozaur nebun. Asta mânca Mosasaurus. But to find out if this reptile can defeat the most massive shark that ever existed, we'll compare these monsters in several categories. Ok, dar ca să aflăm, fraților, dacă Mosasaurus l-a fi bătut pe Megalodon, trebuie să facem o comparație pe mai multe categorii. Hai să acum vedem cine este mai mare. Acum 3 ani de zile Megalodon a mai fost și ăsta acum n-a mai fost acum 80 de ani. 3 milioane de ani de zile. We can only guess at the real size of Megalodon. The only remains found of this giant shark are teeth and vertebrae. Ok, deci că nu știm, nu putem să știm 100% cât de lung era Megalodon sau cât de mare era, doar putem să ghicim. Și tot ce știm de la el e gura lui și dinții. She used to leave her teeth everywhere. But with the help of calculations and computer calcule, scientists have concluded that Megalodon's length could be about 50 feet. 15 metri poate să fie Megalodon. Aproximativ, nu se știe. City subway car, except it won't try to eat you. Now let's have a look at the right corner. Și hai să vedem în colțul din dreapta, Mosasaurus. But it's believed that the average length of this monster was about 36 feet. Asta avea doar 11 metri. That's the size of a school bus. Atât are un autobuz de școală. Hopa, dar fiți atenți că oamenii de știință momentan au găsit deci Mosasaurus ăsta putea să fie și mai mic și mai mare. Și cel mai mare avea 18 metri. Deci păzea. Compare this to the tallest person ever, 8 feet. Mosasaurus was 7 times larger. Uitați-vă, Mosasaurus era de 7 ori mai mare decât cea mai mare persoană care exista vreodată. The first win goes to the Mosasaurus. Mosasaurus câștigă, fraților, că el are 18 metri dacă e în cea mai mare variantă a lui. 1-0 Mosasaurus. Cât cântărea? The most enormous individuals of the Megalodon species had an incredible weight from 27 to 59 tons. Între 27 și 59 de tone? Bro, e ca un avion. Without the snacks and beverages. Although the Mosasaurus is longer, its weight isn't that much because of its body shape. Ok, deci că Mosasaurus ăsta, chiar dacă este mai mare, nu cântărea mai mult. Că vedeți, era mai slab. Doar 14 tone. Jumate din Megalodon. Dar o balenă albastră poate să aibă 100 de tone. In this category, Megalodon wins and gets its first point. Megalodon câștigă 1-1. Let's move on to the next category, speed and agility. Speed și agility. Cât de agil era și cât de rapid era. He could reach a speed of about 11 miles per hour. Asta putea să meargă cu 18 km pe oră. The quickest sea creature is the sailfish. It can swim 68 miles per hour. Oh my gosh, acum, fraților, ci că ăla, peștele spadă, este cel mai rapid și poate să meargă cu 109 km la oră. Bă, vă dați seama. But this didn't prevent Megalodon from becoming the top predator in the aquatic world. Dar na, nu prea era, fraților, o problemă pentru Megalodon, că nu era atât de rapid. Omul normal face 3,2 km pe oră. La băiatul ăsta, da. In fact, Meg is a 50-ton truck, so he can't turn and change direction quickly. Da, corect faci. Deci ăsta chiar merge foarte rapid pentru că are 50 de tone. Nu uităm, adică na. He's going to attack. Merge rapid.
because if he has to go for a second lap, his prey will have the opportunity to scoot. Asta a zis că el e foarte, foarte bun, e foarte agil și dacă vine după tine te mănâncă, pentru că dacă trebuie să mai facă o rotire, să mai vină o dată, sunt șanse mari să scapi. The exact speed with which MOSASAURS could swim is unknown. Nu se știe MOSASAURS. He would push off with his tail and steer with small side fins. Însă putem să-i comparăm cu alt pești, ia să vedem. Provided him with incredible maneuverability. Deci era foarte rapid. This could help him jump out of the water, just like a scene from Jurassic World. Ia uite, fraților, și într-o scenă din Jurassic World, Mosasaurus sare din apă, poate să sare din apă. With which MOSASAURS could swim. We need to find more remains of this ancient reptile. Right now, the point in the speed and maneuverability category goes to Megalodon. Fraților, Megalodon câștigă pentru că nu se știe la Mosasaurus. Nu înțeleg de ce s-a făcut această comparație dacă nu se știe. 2-1. Our next category is fighting instruments. First, Instrumente de luptă. Na, Megalodon are dinții. Megalodon's arsenal. His giant teeth. They were extremely sharp Uitați-vă la ei, because of bro. their triangular shape. And they reach 7 inches long. Megalodon's teeth are Uitați-vă la considered dintele the lui, largest bro. that ever existed. And it had 250 of them. Și avea 250. Placed in 5 rows and could easily penetrate the thick skin of whales and other ancient creatures. In addition, the jaw itself was incredible. It was 6.5 feet wide. The average person could easily fit in there standing at full height. Uitați-vă, fraților, cum putea să stea o persoană în gura lui That Megalodon. fall into the stupid selfie category. The muscle strength combined with the giant maw gave Megalodon one of the strongest bites on our planet. E nebună. The primary tool of the MOSASAURS is the jaw. Its jaw held 40 to 50 sharp and massive teeth. Ok, fraților, deci la asta este maxilarul. Ia uite, și dinților ăsta. Nu erau așa mari. And the jaw itself was similar to a snake's. Așa, avea maxilarul ca un șarpe. MOSASAURS was able to swallow colossal prey without even chewing. In some of the discovered remains of MOSASAURS, perfectly preserved remains of fish were found, and they were 3 feet long. The MOSASAURS head was a little over 2 feet long. Uite, asta putea să mănânce pești de ăștia de 1 metru, fraților. This jaw wouldn't be enough to swallow Megalodon as a whole. It could bite off a pretty big piece of him, or even just rip off its tail. Da, asta e face mai bun Mosasaurus de pradă. Și zice, să-i mănânce pe alții, dar să se bată nu prea. Deci Megalodon câștigă, let's go. A, ba nu! Îl pune pe ăsta, bine. Cum credeți voi? Ultima categorie, aflăm ce câștigă. Combat. He reached the top of the food chain for another reason, intelligence. Ce că e și inteligent ăsta Megalodon. Scientists found many remains of whales with scars from Megalodon's teeth. Oh my god, fraților, ci că oamenii de știință au găsit foarte multe balene care aveau, cum îi spune, aveau urme de dinți de lui Megalodon. Asta se băga pe el, ești nebun? It turned out that Meg could find weaknesses in other marine creatures and knew where their vital organs were located. Other remains had many fractures. Apparently, the victim had experienced Megalodon's 50-ton ram. It could easily have broken through concrete walls. The whales didn't stand a chance. With the help of strategy and tactics, Megalodon could have handled prey much bigger than himself. He could attack the whale's tail and fins until he was completely immobilized. And then, when the victim was defenseless, well, like they say, dinner is served. Deci avea anumite tactici, fraților, să se bată, gen să dea ăia să nu mai aibă deloc putere și după să-și servească cina. Mosasauruses were quite aggressive. Ăștia erau agresivi, Mosasaurus, erau mai agresivi, nu erau atât de inteligenți, numai să mănânce. Oh, uite, se băteau și între ei. But we know for sure that their fights were brutal. Erau brutale. Had many fractures, but they didn't ram their victims. No. They grabbed its head and actively bit and struggled, breaking its bones. Such a technique is Mamă, deși că îi lua, face și mișca așa până li se rupeau oasele. Ca un crocodil. Până la urmă, Mosasaurus niște crocodili gigantici. Avea o viziune foarte bună. Asta era un avantaj. Avem și o rundă bonus.
Megalodon has appeared in many different movies, TV series, and comics, and each of its appearances has inspired fear in the audience. Acum cât de... cum îi zice, cât de multă frică inspiră. Megalodon a apărut în mai multe filme și na. Ale au reputație destul de... Uite. Ok, și asta și că își părează banii pe el. Și eu mă bag pe Megalodon. Și ăsta a apărut MOSASAURS în Jurassic Park, în astea, dar na. But the scene where he eats a great white shark in one bite surprised spectators around the world. So, this dinosaur has the potential to become a star. Și ăsta are potențial. Hai să vedem. Oh, there's the gong. Now we'll find out who will win this fight. Cine o să câștige? Meet in the waters off the coast of North America. MOSASAURS noticed Megalodon from far away and attacked first. However, his teeth are not big enough and he barely hurts the Meg. Mamă, l-a atacat MOSASAURS prima dată și abia de la zgâriat, că n-are destul de mari dinții. Asta o să câștige Megalodon, e bun. E foarte agil. Timpul să schimbăm tactica. MOSASAURS is a reptile, though a huge one. This means it breathes air and swims underwater only by holding its breath. Oh, mamă, fraților, dar MOSASAURS este o reptilă, nu este un pește. Deci el nu poate să respire sub apă, trebuie să își ia aer și să țină respirația. Aha, Megalodon are avantaj. Meg begins to descend deeper, luring MOSASAURS into a trap. Uite, și asta se duce mai jos. Mamă, MOSASAURS se duce, nu trebuie să te duci, bro, că tu nu poți să respiri sub apă. Aoleu. Uite, l-a atacat, e mort. Gata, și-a pierdut coada, e mort. Megalodon câștigă, fraților, eu am zis, fraților. GG, scrieți la comentarii cu cine ați zis, cu Megalodon sau cu MOSASAURS. Bă, era clar până la urmă, fraților. 100% ăsta câștiga.